la roșie. Facem un nou episod CSGO. Dacă vreți să se iarăși un nou episod, apăsați butonul de like. Mulțumesc că ne-am strâns 5 abonați. Și sper să fim tot mai mulți, că muncesc mult și dacă vreau să dați un like, că ajută și pe noi. Mulțumesc că ne-a strâns atât de mult, mulțumesc că v-ați abonat. Suntem 5 până acum, e bine. Într-o 2-3 zile, 5 abonați, frumos, cât de cât acolo. Și jucăm CSGO acum și competitiv, clar. Bun, și hai să mai vorbim asta, începem, intrăm în Niaz. Nu știu la ce echipă o să fiu, dar în fine. Intrăm în Niaz. Bye. Pe noi nava aici plouă foarte tare. Și până când o să mă joc, o să vă povestesc despre mine. Yes. Și bun, sper să fiu la școală, bun. Și să vă povestesc despre mine. Da, eu m-am născut în Alba, sunt din Alba. Și ai sujel, ai sujel. Și bun, și am 13 ani. M-am născut pe 2 iunie 2003. What the fuck? Și am apucat de la vârsta de 8 ani. Unii știți cum am avut un YouTube. Și da. Am văzut de femine, sunt un copil, merg la școală, la liceul, la școala sportiv din Alba. Nu-mi văd bine, nu de 10, nu fac YouTube. Bun, începem. Hi guys. Hey. Bun, și să-i dăm drumul. Hai go mie. I'll go there. Yasuo! Asario. Ja. Hasaki. Fuck you, 1B. No B. Toby. One lower. Help me. Oh, B. Toby. B. Yes. V1. Sper să-și revină prietenii. I go B. No, I go short. A. Short, yes. Short, yes. What the fuck? Noob. Mai bine stau cu minte, ci.
Bun. Și suntem până acum pe locul primul loc. Și ne luăm așa. Da, luăm. Cu acau nu mă prea știu din aia zic. Adică... Ducăm, dăm. Bun și așa cu acau, da. Nu adică nu sunt rău, știi cum vreau să zic. Ei. M-a auzit aici ceva. L-au murit ăsta pe el. Am făcut arma la nu-i bani. Uite, pe 3. Oh my god. One mid-doors, two mid-doors, two mid-doors. Two mid-doors. Nice. Easy. I-am auzit din aia, m-am dus. Să mor eu, frate. Și ce am mai să mă zic despre mine? Stau n-am... Da, asta n-am uitat să vă zic. Am stat o vreme în Alba, când de mult prin, nu știu. Și m-am mutat la bunicii mei în Coșlar, s-a întâmplat ceva și da. După aia am venit din nou în Alba, dar n-am mai stat în cetate. Am stat în... Am stat în... Stau acum înapoi 2. E noob ăla, noroc. Cred că acum mai dau chică ea. Nu mai jucam cu AVP-ul. Hai să avem și noi un pic de acțiune. Ne-am luat diffuse pe ai. Bă, să mă iau. Ce-a fost combinatura asta? What the fuck? Nu știu. Hai, nu pot. Da. Short. Ei. Nice. Mid, short. Mid. Short. Ok, știu cum copiii să joace sau să facă sun. Da, mă, să văd ceva. Jucam eu și mai arătăm. Aud. Bă, române jucam.
Hai bă, să jucăm și noi ca lumea. What the fuck? Mortul că nu era nat. Și 8 HP. Lord Tunnel 1. Midors. Incendiary. Throwing fire. Da, Yasuo e un campion de pe League of Legends. Îl știu și așa. Yasuo, please, M4A1. Drop. Yasuo, please, M4A1 drop. Mersi, mersi. Băi, eu încep la Yasuo, dar nu-i bani. Grab your gear and let's go. Laying down smoke. Throwing fire. Incendiary out. Grenade out. Throwing fire. Throwing flashbang. Flashbang. Nu, dar nu. Fire in the hole. Deploying flashbang. Incendiary out. Counter-terrorists win. Good job, guys. Cam toți avem M4A1. Mai eu cu ele. Noi toți avem, au 2 scout sau ce? Da, scout. Nici mă, sunt pe ultimul loc, what the fuck. Da, știți că eu tot pe ultimul loc sunt, după aia îmi revin. Throwing a grenade. Deploying flashbang. Grenade out. Da, nu mi-au ca o... Știți de ce? Fucking no. Nu, să nu zici că îi bate la pe toți. Flashbang. Counter-terrorists win. Așa. Nimeni nu m-a atins de o vreme. Adică decât toți care i-am omorât. Do not be afraid. Let's go. Excuse me. Smoke. Incendiary. Throwing a grenade. Flashbang. Throwing flashbang. What the fuck? Deploying flashbang. Că nu merg cu ăsta, că-ți fură toate kill-urile. Și am merg pe acolo, că eu aici. Are AWP. Nu. Deploying flashbang. E lung asta. Nu face. Counter-terrorists win.
Dă-te, bă! Throwing fire. E. Grenade. Bomb has been throwing flashbang. Incendiary. Fire down. Infuse. Defusing the bomb. Bomb has been defused. Counter-terrorists win. Smoke. Zece 1. Bă, dacă câștigam asta mai înainte, cred că rancam dracu și eu. Flashbang. Nu-i vai, că a murit. Incendiary out. City spawn MVP. Pe zilele astea, da. Văd că... Please. Da. Nu-i mai zic să-mi dă. Nu cu avea asta. Deploying flashbang. Counter-terrorists win. Go, go, go! Bă, să mor eu, bă. Throwing fire. Incendiary. Laying down smoke. Nu dracu. Hai, mă, stai român, frate, lăsu-o. Nu e ăsta. E ăsta. Stai așa. Nu vreau să dau reportat. Throwing flashbang. Eu am schimb pe asta, arma asta. Flashbang. Un B vine. Counter-terrorists win. Da, bine. Și ei așteaptă ca mine, data trecută, în uitat, este 32 de kilori. Stai cu minte. Mi-au și un diffuse. Let's move out. Flashbang. Throwing a grenade.
deci n-aveți părtișeală, este când plouă, deci mai înainte o durut toată de mi s-a oprit laptopul, s-a luat curentul, doar că calculatorul nu mi-a fost pornit, că era bă, du-te, bă, decu, bă. Auziți? Cred că au putut să auziți? Nu mi-a venit să eu mai pot. Arma asta. Bun, și mergem la Terra. Cai că așa. Go all mid, guys. All mid, all mid. Bă, eu am skin, bă, cred că tu ai, bă, n-ai. Așa sclavii mei. Nu știu, la Terra parcă îmi place mai mult. Site A. One site A. Nice. Bă, da, ce dă uite la pe acolo. Mi-e somn. Sau ies afară, nu știu Good ce fac. job, bro. Nu pe 90. Lei numai boți sunt, nu-i bani. Asigur câștigăm. Aha, au căzut. Ce prostii, de la Nova. Nu mi frică, bă. Nu mi frică, am spray-uții. One long. Good job, my friend. Bă, My friends. wow, ce n-aș să mă apuc. Da. Bun, și cam atât a fost. Ne dăm viitoare la un nou episod de CSGO. Și până data viitoare. Mulțumesc de vizionare. Mulțumesc de vizionare. Data viitoare, pa, pa!